Deci vreau să scot în evidență ca și remarcă generală până a ataca nemijlocit subiectul întrebării. Vreau să scot în evidență că, de fapt, în 27 iunie, așa cum ați auzit, nu doar Republica Moldova va semna acordul de asociere, implicit Cartea economică, acordul de schimb, dar și vecinii noștri Ucraina vor semna partea, să zic așa, economică și comercială acestui acord, partea politică fiind semnată anterior și, de fapt, acest eveniment istoric ne va proiecta și pe noi și Ucraina absolut în alte realități și, de fapt, având împreună, sau fiind ancorați împreună în cadrul circuitului comercial comun și circuitului economic cu Europeană, de fapt, vor apărea foarte multe oportunități noi. Și tot ceea ce vorbim astăzi aici despre oportunitățile care se deschid pentru Republica Moldova, în măsură în care, vedeți-ne, se roagă toți aici în Republica Moldova să fie pace în Ucraina, atunci certitudinea oportunităților vor apărea nu doar pentru noi, dar și pentru Ucraina și, de fapt, vom avea un efect multiplicator. Asta mă oferesc că ar trebui să dinamizeze schimburile bilaterale, zicem, piața Republica Moldova, piața comunitară Ucraina, piața comunitară largă, în mod inevitabil, noi așteptăm, ca și efect, dinamizarea și relațiilor economice și comerciale dintre Republica Moldova și Ucraina. Aceea, în interiorul, să zic așa, acestor așteptări, acestor abordări, cu certitudine vor apărea premize practice pentru a soluționa și problema care v-ați referit. Într-adevăr, Republica Moldova are anumite proprietăți, și nu doar la Sergheica, și nu doar în regiunea Odessa. Regretabil, pe moment, sau în ultimii ani de zile, nu am fost în situația în care să găsim de un acord cu autoritățile ucrainene cele mai reușite formule prin care aceste active se le putem oferi sectorului privat, care să investească și să le dezvolte. De fapt, asta urmărim. Chiar avem încredere că odată ce Kiev va apărea un guvern plin funcțional, în elecție de faptul că observați că v-am delegat și un președinte din Republica Moldova, oare Petro Poroșenko este un produs, nu știu dacă certificat, dar produsul certitudine în Republica Moldova, de ce eu cred că este o previză în plus, deci un foarte bun cunoscător al regiunii Odessa, al potențialului relațiilor noastre bilaterale și inclusiv și din Adonul Băgrau, în funcție de ministrul, sau și ministrul economiei, eu vă asigur că noi vom găsi soluție pentru a pune în valoare acest potențial. Ori, turismul pentru Republica Moldova, ca și pentru regiunea Odessa, reprezintă un domeniu încă neexplorat, și pentru care este valabil aceeași constatare pe care o avem în genere pentru economia noastră. Oportunități enorme, dar nivelul de valorificare acestor rândă lasă de dorit. De aceea, eu cred că avem un viitor comun bun în acest sens. Acum, mai aproape de ceea ce trebuie să fac eu și la tribună, de final de zi, în primul rând vreau să îmi sincerele mele mulțumiri tuturor celor care au contribuit la bună organizare și desfășurare a evenimentului de astăzi. În special vreau să scot în evidență delegația Comisiei Europene de aici la Chișinău, programul Est-Invest, în cadrul Eurochanter, oficiul de la Bruxelles al președintelui Barroso și, în ultimul rând, eu vreau să zic chiar în primul rând, vreau să dau sincere mulțumiri colegilor noștri de la NEPO, fiindcă, de fapt, este primul examen cel mai important pe care l-ați avut de trecut în formula reînnoită. De aceea, doamna și echipa ta merită, cred, toate aprecierile. Acum, suntem nu doar la finalul acestei zile, aceste foarte importante conferințe, dar suntem și la finalul săptămânii Moldova Business Week. De fapt, avem în spate, spuneam astăzi, o săptămână de discuții, o săptămână de dialog, o săptămână de dezbatere vis-a-vis de ce am avut în spate, dar lucrul cel mai important ce avem pe viitor, care sunt așteptările noastre
oferte care sunt așteptările și partenerilor externi, dar și ale sectorului privat. Deci vreau profitând de ocazie să vă mulțumiri tuturor celor care au contribuit la organizarea și au participat activ în cadrul acestei săptămâni. Vreau să scot în evidență Camera de Comerț și Industrie, ministerele noastre, agențiile de dezvoltare regionale, în special pentru cei ce am reușit să realizăm împreună în regiunile țării. Că vreau să revin și să reiterez puțin multe cuvinte, ce spunea astăzi aici președintele Barroso, irreversibilitatea procesului de integrare europeană și beneficiile acestui proces vor fi cu adevărat resimțite, respectiv această irreversibilitate va deriva atunci când nu doar elitele politice și nu doar elitele economice de aici de la Chișinău vor conștientiza până la capăt perspectivele, vor conștientiza până la capăt oportunitățile, dar și provocările și eforturile care trebuie să le depune. De ce? Pentru că noi a fost foarte important să ajungem cu aceste mesaje, să ajungem cu aceste informații și cu aceste discuții peste tot în Republica Moldova. De ce vreau să scot în evidență că am reușit să organizăm o zi întreagă să discutăm concomitent în 5 locații în Republica Moldova. Și la București, în Tăgăluzea, și de la Coșnița, și de fapt am avut eu, cel puțin și colegii, posibilitatea de a prinde nu doar conținutul întrebărilor, nu doar conținutul îngrijorărilor, dar concret și emoțiile acestor oameni și am încercat toate din ele să mă împărtășesc cât de sintetic cândva am reușit. Ce avem ca și constatări de fapt? Constatăm o deschidere nemaipomenită pentru Republica Moldova, atât din partea partenerilor noștri europeni și la nivelul Comisiei și la nivelul țărilor membre. Avem o deschidere, de fapt, nemaipomenită, hai să o numim așa, transatlantică, pentru că ați văzut nu doar cuvinte de încurajare, dar și programe de suport foarte solide pentru Republica Moldova. Moldova a reușit să se regăsească pe agenda zilnică a decidenților politici, nu doar la scară regională, dar la scară internațională. Credeți-mă că asta nu înseamnă atunci când șefii statelor care decid zic așa, soarta Unirii au acolo pe prioritățile lor și scris Republica Moldova. Aceea, cred că noi nu înțelegem până la capăt semnificația acestor procese, dar certitudine va veni în momentul când toată lumea va înțelege acest lucru. Spuneam că am auzit astăzi aici, am auzit și anterior, toate instituțiile financiare internaționale sunt prezente deja aici, mai mult ca atât pe cele care încă nu sunt, cum ar fi Banca Europeană de Investiții, ați auzit că deja au luat decizia de principiu de a deschide un oficiu operațional aici. Am auzit cu toții multitudine de proiecte și sume care se ridică la scara miliardelor de euro, programe structurale pentru a ajuta Republica Moldova să parcurgă această etapă, să ne modernizăm până la urmă sistemul politic, sistemul social, sistemul economic, să ne modernizăm țara, asta și este principalul obiectiv. Am constatat de asemenea existența oportunităților enorme pentru Republica Moldova ce se deschid. Am constatat la fel lipsa oricăror conflicte dintre aspirațiile Republicii Moldova de a-și moderniza economia, de a-și moderniza țara, urmând și la direct și la figurat standardele europene, cu alte procese integrale, să zic așa, care sunt înfriși. Am auzit și astăzi aici, din spusele lui Ludwig, care este la nivelul Comisiei Europene, unul de cei mai buni specialiști, sau consacrat, în tot ce numește regimul comercial. De aceea, ați auzit, de fapt, și spusele președintelui Barroso și vă spun și același lucru. Nu există absolut niciun conflict. Din contra, noi considerăm că odată ce vom avea semnat acordurile de schimb cu Uniunea Europeană, odată ce vom reuși în dialog să menținem bunele relații și regimul comercial care îl avem cu partenerii noștri
profesional de est, și unii și alții, dar cel mai important pe noi, vom avea de câștigat. Noi așteptăm acest efect de multiplicator. Aici vreau să deschid o paranteză, fiindcă astăzi s-a discutat, pe un întâmplător, în mod firesc, s-a discutat despre viitorul relațiilor noastre cu Federația Rusă și alți parteneri din Est. Ieri am finalizat a doua rundă de consultări aici la Chișinău cu colegii noștri din Federația Rusă. Au fost peste 20 de specialiști la Moscova, care au reprezentat cele mai relevante ministeri și instituții, Ministerul Dezvoltării Economice, Ministerul Industriei, Serviciul Vamal, etc., etc. Eu am o impresie puternică că noi am reușit nu doar să fim ascultați, așa auziți, ori declarația finală care a fost emisă ca și rezultat acestei runde de consultări, de fapt, scoate în evidență că noi atunci când dialogăm, atunci când avem arătarea de a ne auzi argumentele, găsim o explicație de toate fenomenele și, cel mai important, ajungem împreună la niște concluzii și la o agendă comună, care ne permite prin dialog să eliminăm orice suspiciuni, orice temeri, dar cel mai important este să oferim și anumite soluții și știu că este un subiect ce prezintă interes și chiar dacă nu pot să-l formulează această întrebare, este ce va fi, cum va fi. De aceea am ajuns la concluzie că temerile expuse de partenerii ruși pot fi lese combătute. Unele din ele, am oferit suficiente argumente care au altă și ele, dar am convenit că de comun acord intrăm în faza în care va trebui să comunicăm mai mult, să monitorizăm foarte atent fluxurile comerciale care vor interveni imediat și acordul de liber schimb